Pe ce n-ai văzut să prind? Da, n-ai pe ce. Nu, ar fi și tu. Au niște brațe și Au altceva. alea. Aproape. Trebuie ceva care să se prindă de aia și de aia. Știi? Am cutia cu un pic de tot. Băi, eu zic că cam atât. Nu? Ia zice fetița, mă. Ești, mă, Da, de... cam atât. Nu? Era, mă, un câine, am văzut la știri, un câine se urcase pe o clădire și nu știa cum. Dar undeva la etajul 3. Bravo, fetița. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Ce-mi place mie. Ce-mi place mie de tine, ce-mi place. Ce-mi place mie. Ce-mi place. Ce-mi place mie de tine. Bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo.